Astăzi vom trăi 24 de ore doar Leon. Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi vom trăi 24 de ore Leon. După cum vedeți, se vede că sunt și eu Reva Leon. Și sper să vă placă acest episod. Dacă mai vreți episoade de genul cu alți brawleri, nu uitați să lăsați un like și un subscribe. Dar înainte să trecem la episod, haideți să deschidem pliculețele astea cu brawleri, brelog, și 18 brawleri ne trebuie ca să completăm și brawlerii ăștia, nu știu dacă vedeți. Așa că haideți să începem cu primul și ultimul îl desfacem la final. 3, 2, 1 și... Voi credeți că îl deschid? Tu, Alex și Raul nu ați dat like, așa că vă dau 3 secunde să dați like. 3, 2, 2 jumate, 3. Acum ați dat like, așa că hai să desfacem. Și... Pica Colt! Bă, ce drăguț arată. Deci că din desene, efectiv. A picat Colt din brawlerii OG. Adică Colt e unul din brawlerii OG. Și asta îl lăsăm la final. Și sper ca Colt să ne poarte noroc. Punem aici. Haideți să trecem la episod. Jucăm la solo pentru că doar cu Leon trebuie să jucăm și nu cred că se poate să mă dea în aceeași echipă cu Leon. Nu! Nu, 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 nu. Doamne ferească-se. Da, din păcate am pierdut primul meci, dar nu contează, trebuie să completăm asta până la final. Așa că haideți să mai dăm un meci. Hai, Coltule! Că tu ne ajuți, tu ne dai noroc. Ce țeapă și ea. Și-o dat ultimata pe degeaba. Mamă, dacă ți Edgarius, să nu sară careva pe mine. Nu! Nu pot să cred, bă. Mi se pune win-ul. Ok, din păcate nu ni se pune win-ul. Dar mai avem încă 4 încercări. Dacă nu reușim, asta este. Așa că haideți să dăm cu următorul meci și ne punem skin. Ăștia sunt mai slabi. Oi, ce m-am speriat. Nu! Mai bine mă ascund aici. Nu are ultimată, cred că îmi pare rău pentru el. Ia-l-ai pe Edgar. Mai bine nu ne ducem pe el. Am rămas showdown. Așa că sper să nu pierdem de data asta. Țeapă să-și ia. Ha, ha, ha. Țeapă. Am făcut 6000 de trofee. Păi s-am făcut 6000 de trofee fix. Așa că hai să luăm aceste credite. Am făcut fix 900 din 1900 la bază. Pentru că am completat tot PES-ul. Știți că am făcut un videoclip mai vechi în care am luat PES-ul, Brawl PES-ul Plus. Haideți să dăm un match cu acest skin, Shark Leon. Eu cred că pot să mă omor direct, că nu am nicio șansă. Mai bine stau în buș tot meciul, că nu pot altcumva. M-a găsit Fang. Trebuie să fug. În sfârșit am rămas showdown.
No! Iar am pierdut. Poartă nenoroc în continuare. Please, Colt. Măcar să luăm star drop-ul. Hai. Antepenultimul meci de ziua de astăzi, adică o să mai dăm încă 3 meciuri și după aia deschidem ultimul plic. Așa că haideți să intrăm în meci. Am intrat. Dă foarte mult damage. Ioi! Nu, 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 nu! Uai de capul meu, am crezut că mă omoară. Watch this! Acum putem să mergem pe Piper, dar mai bine mergem pe Shelly. Uite-o pe Tara. Nu, nu, nu. Nu! Eu am rămas showdown. Încă 2 hit-uri mai trebuia să-i dau. Dar nu contează. Din nou am luat locul 2. Mi se pune win-ul. Am completat și un quest. Avem 2 star drop-uri. Știi ceva? Nu o să facem... Hai că... Mai luăm și noi mitică. Dacă e. 3, 2, 1 și... Epică! Epică! Mitic! Bă! Hai să vedem și... Primit un gadget. Măcar am primit un gadget. Am primit PowerPoints. Mai dăm 2 meciuri și după aia deschidem ultimul plic. Ne facem invizibili și mergem pe Daryl. Sper să-l bat. Ia-l-ai pe Bull. Ce am aici? Deci era să mă vadă. Ioi. El primul are ultimata. Sper să nu dea pe mine. Cine câștigă? Nimeni. Ok, a câștigat el primul. Ne activăm Hypercharge-ul. Și câștigam? În sfârșit am luat și noi locul 1. Ultimul meci și după aia deschidem plicul. Așa că hai să dăm cu ultimul meci. Ok, ne-a băgat în meci. Direct ne băgăm în bush. Și stăm aici până rămânem showdown. Iar îi dau țeapă. Mamă, dar aia fac team. Am pierdut. Asta este, măcar suntem pe plus cu trofeele. Și, da. Ni s-a pus win, what? Ok. Hai să luăm plicul și să îl desfacem. 3, 2, 1 și... Hai să vedem și... O picat. O picat Tara, prima noastră mitică. Da.
Deci primii noștri brawleri sunt aceștia, o mitică și o rară. Din păcate eu în joc nu o am pe Tara, așa că, adică măcar îl am pe Colt. This is too easy! Da. Deocamdată ăștia doi sunt brawlerii noștri. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă mai vreți videoclipuri de genul, nu uitați dați un like și un subscribe. Eu am fost Reva7, v-am pupat, pa pa!